Bun găsit, dragi gălățeni! În emisiunea aceasta, după cum v-am spus în ediția precedentă, vom discuta despre gazele de șist. O temă de actualitate, o temă importantă pentru România, o temă importantă pentru noi gălățenii. Guvernul României a acordat licență celor de la Chevron. Oamenii și-au făcut prospecțiile, și-au făcut tot ce aveau de făcut în zonă și, după cum se pare, încep și exploatarea acestor gaze. Cât de benefică este această metodă pentru mediu, cât de benefică este această metodă de exploatare a gazelor de șist pentru noi ca români, vom afla imediat și vom discuta despre această metodă. Europarlamentarii au adoptat în sesiunea de la Strasbourg mai multe amendamente la legislația europeană existentă care introduc obligativitatea unor studii de impact asupra mediului în cazul activităților de explorare și extracție pentru hidrocarburile neconvenționale. Totodată, eurodeputații au propus și măsuri de combatere a conflictelor de interese și de asigurarea informării și consultării publicului. Dacă vor găsi gaz, americanii vor plăti statului român redevențe între 3,5% și 13% din valoarea gazului exploatat. Dacă privim lucrurile din punct de vedere economic, guvernanții ne asigură că vom avea o redevență, avem de câștigat de pe urma gazelor de șist și de pe urma multor alte resurse naturale, vom avea beneficii mai mari sau mai mici. Dar uită un lucru, că noi nu vom avea o perioadă și o lungă perioadă de timp acces la propriile noastre resurse, ci vom fi în țara noastră, vom avea resurse de gaze, resurse de petrol, resurse de aur, resurse de cupru, resurse de orice altă natură, dar nu putem să beneficiem de ele pentru că le concesionăm sau le dăm la alții pentru o redevență mai mare sau mai mică. Deci, cu alte cuvinte, suntem sclavi în țara noastră. Zeci de mii de oameni din toată țara au ieșit în stradă pentru a se opune explorării și exploatării gazelor de șist. Ei se tem că metoda fracturării hidraulice folosită de compania americană Chevron pentru exploatarea gazelor de șist va afecta pământul, pânza freatică și implicit le va afecta viața. Dacă privim implicațiile asupra mediului înconjurător, acestea sunt dezastruoase și asta nu o spun doar eu, o spun specialiști, o spun oameni care au studiat fenomenul și vorbesc de cazuri concrete. Priviți în Statele Unite și acolo unde s-au exploatat aceste gaze de șist pe zone mari, unde populația nu era atât de densă cum este în zona noastră, oamenii de acolo au foarte mult de suferit. Apa potabilă este infestată și apa potabilă nu mai există. Gazele de șist sunt exploatate foarte mult în Statele Unite ale Americii și acolo s-au putut observa probleme de mediu pe care acest tip de exploatare le ridică. Există nenumărate exemple de dezastre ecologice și sociale în întreaga lume din cauza exploatării diferitelor resurse naturale. Până când nu vom avea asigurări că aceste gaze pot fi exploatate prin alte metode sau într-o altă situație, într-o altă conjunctură, nu putem fi de acord, nu putem să ne otrăvim țara, nu putem să ne otrăvim apa, nu ne putem otrăvi fântânile, nu ne putem otrăvi copiii, nepoții și viitorul țării acesteia, datorită intereselor unor vremelnici care se află în fruntea țării și care decid și în pixul lor pot să dea sau pot să ia resurse naturale și bogății date de la bunul Dumnezeu, să lăsăm copiilor și nepoților noștri resurse naturale, resursele țării, să poată și ei beneficia de aceste resurse, să le exploateze cu mijloacele și cu posibilitățile lor. Tot acest procedeu prezintă riscuri de otrăvire a solului și riscuri de otrăvire a pânzei freatice. Aceste probleme au apărut deja în alte țări unde a avut loc exploatarea de gaze de șist. În America, oamenilor din zona exploatării le curge la chiuvetă apă amestecată cu gaz. Să ne ajute bunul Dumnezeu și să ilumineze la minte pe cei care au decizii în această țară, în ceasul al 12-lea,
când încă se mai pot salva lucrurile în țara aceasta, ca aceste gaze de șist să fie explorate și exploatate rațional, nu oricând, oriunde și de oricine.